Bună toată lumea, sunt Sebi și astăzi o să vă arăt un tutorial cum să deveniți un noob în Minecraft. Cum să devii un noob? În primul rând, casa. Casa trebuie să fie alcătuită din gravel, dirt, sponge și cam atât. O să vă arăt o casă, versiunea mea. Așa, vrei să devii un ablet? Da, chiar vreau. Păi hai să facem o casă. Așa, casa e terminată. Așa, și acum ne trebuie o ușă. O ușă. Cum să facem noi o ușă? Păi știu! Uitați ce ușă frumoasă avem! Ce casă extrem de bine definită! Super mega frumoasă! Următorul, mining-ul. Cum să minezi? Deci, cum să minezi? Întotdeauna când minezi ceva, stați ca să îmi pregătesc uneletele. Întotdeauna când vrei să minezi ceva, trebuie să faci cu o lopată de lemn. Priviți! Priviți acest mine perfect. Uitați ce bine minez. Sunt un noob bine definit. Ca minat. Următorul, iron-ul. Să vedeți ce frumos îl minez. Ce bine ar trebui să fiu miner. Așa de bine minez. Iai, ce bine am minat. Următorul lucru după mine este vânatul. Cum să vânezi? Când ești noob, trebuie să ai o strategie. Te ascunzi foarte bine și pregătești arma și vânez, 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 vânez. Fail. Vânez, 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 vânez. Vânez. Vânez, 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 După asta e lupta.
să-mi pregătesc armura. Sunt cel mai puternic. Fără pantaloni. Hei, sunt cel mai puternic, niciun gripper nu mă poate bate. Am câștigat! Am câștigat! Am câștigat! Așa. Următorul este poemele. Ce-mi place să scriu un poem. Poemul meu. Poeme, yeah! Următorul este lupta cu Ender Dragon. Dar știu că nu am. Lupta cu un Enderman. A fugit. Game mode 0. Hei, ce faci? Hei, ce faci? Hei, ce faci? Ce faci, mă? Hei, ce faci? Are bore! Are crize! Asta a fost și lupta cu un Enderman! Ce profesionist sunt! Următoarea este înnotatul. M-am... Să-mi pun un pic pe easy, după pe normal. Să înnot! Stai, trebuie să-mi pun slip-ul. Sunt în ceacacala! Ce fain înnot e! Îmi place să înnot, îmi place să înnot, îmi place să înnot. Ta-na-na-na-na. Îmi place să înnot, îmi place să înnot. Ce bine mă simt! Sper că o să dureze la nesfârșit. Ce bine, înnot, ce bine! S-a întâmplat! Următor. Următorul este Enchantul. Vom lua niște. Ne enchantăm puțin. EXP. Așa. Niște XP. Așteptați un pic, vă rog. Aici. Și un Anvil. Mai trebuie o sabie și un... Game on. Haideți să... Hei. Lapis.
Lapis. O să bag cel mai bun enchant. Indestructibil 1. Ehe. S-a distrus. Ehe. Indestructibil 1 e nedistru... S-a distrus. Ușor. Spaima antropodelor. Antropodă. Apa. Vânător. Înot. Înot. Ce bine înot. Iară, ce bine înot. Iară. Ce bine înot. Iară. Au. Am murit. Așa. Ce mai ar trebui să fac? Hei, tu. Eu? Da, tu. Eu, da, tu, da, chiar tu. Ce-i cu mine? Tu, ai apărut pe YouTube, tu. Apar pe YouTube. Să vadă lumea ce slab ești. O să vadă lumea ce slab sunt. Pentru asta merită o să facem un mare party. Cel mai tare party din lume! Cam atât a fost cu acest tutorial. Eu am fost Ebi și vă spun